la editura Humanitas în această toamnă a apărut o ediție nouă și foarte frumoasă, grafic, a romanului meu Orbitor, care va fi prezentă și la Elephant Fest în cadrul acestui festival. Sunt foarte bucuros că s-a reeditat această carte, care pentru cititorii care o cunosc mai puțin este o trilogie, este o carte în formă de fluture, având două aripi, aripa stângă și aripa dreaptă, iar în centrul ei se află corpul fluturelui. Am încercat să fac din fluture un simbol general al acestei cărți, pentru că în viziunea grecilor antici, fluturele era simbolul sufletului, fluturele era simbolul umanității, ca să spunem așa. Această carte are o poveste specială, ea este scrisă de-a lungul a 14 ani, are aproape 1500 de pagini, deci este o carte masivă, care însă se citește, după părerea mea, cu plăcere, pentru că este o combinație de poezie și proză. Este o combinație foarte delicată între aceste două extremități ale spectrului literar. De asemenea, în acest volum există și eseistică, există și pagini tandre, există și pagini umoristice, există literatură pentru toate, în definitiv, gusturile. Mi-aduc aminte epoca în care am scris această carte și mi-aduc aminte cum am scris-o. Este o carte cu o poveste, așa cum spuneam, mai deosebită, prin faptul că este scrisă de mână, în caiete, de la un capăt la celălalt, fără niciun fel de editare, fără niciun fel de corecturi. Toată cartea a fost scrisă într-un fel de proces de inspirație continuă, care mie mi-a dat o mare satisfacție. Cartea reprezintă istoria unei familii, dar în același timp istoria unei țări și istoria unei lumi, istoria universului. Este o carte din cele care se numesc cărți totale, romane totale, romane care încearcă să definească nu numai o ființă omenească, ci prin această ființă omenească să definească condiția umană pe de o parte și pe de alta forma universului, forma mentală a lumii în care trăim. Am scris cartea aceasta în mai multe locuri pe unde mi-au fost purtați pașii, din Amsterdam până în Berlin și apoi din nou în București, purtând după mine continuu aceste manuscrise care deveneau din ce în ce mai voluminoase. În cele din urmă, în 2007, am terminat cartea, am pus punctul final și această căsătoria mea, această căsnicia mea de 14 ani cu Orbitor s-a încheiat în acel moment. A fost ocazia pentru mine, după o vreme de așteptare, să continu cu alte cărți, între care menționez Solenoid, cartea mea cea mai ambițioasă după Orbitor, și apoi Melancolia. Mulțumesc încă o dată editurii Humanitas pentru această foarte necesară reeditare și sper ca cititorii să găsească în Orbitor ceea ce eu știu că am pus acolo, și anume plăcere estetică pentru toate atitudinile față de literatură pe care le poate avea un cititor.